Suntem în orașul Pantelimon, în apropierea Bucureștiului. În spatele meu este o casă de 120 de metri pătrați utili. Acum 8 ani ea a fost construită, când s-a montat și sistemul de încălzire în pardoseală electric. În minutele următoare o să-l cunoaștem și pe proprietarul, domnul Șerban Cuțescu, și ne va da mai multe informații despre sistem. Hai, bună ziua, salut! Bună ziua, vă salut aici. Oh, ce bine la dumneavoastră, s-a lăsat iar frigul afară. E cald. Am fost în excursie în Paris, la Disneyland cu copiii și am locuit la un hotel făcut dintr-un hangar la țară, în care era totul cald înăuntru, nu știam de ce. Și am întrebat la recepție cum asigură căldura, cu ce calorifere, cu ce model, și mi-a zis simplu, e încălzire în pardoseală. În Franța am stat o săptămână și forma a venit înapoi în România la blocul nostru cu calorifere. Și când ne-am hotărât să luăm casa, am zis, nu vreau altceva decât încălzire în pardoseală. Moment în care am început căutările și am găsit această firmă Amas, care am descoperit că folosește un sistem de încălzire danez în pardoseală și am zis, bă frate, dacă în Danemarca, unde e frig, n-au ea încălzire de care trebuie, atunci n-are nimeni. Mai exact, sub această pardoseală există un cablu încălzitor. Deci în structura pardoselii sunt băgate cabluri făcute pe serpentină cam la 10-15 cm distanță una față de cealaltă. Sistemul funcționează pe principiul reșoului, care îl bagi în priză și merge. Deci, în afară de termostatul care este evident aici în perete, totul merge la tablou de siguranțe, sunt siguranțele dedicate care merg la contor. Iar restul n-am ce să vă spun, că totul e în pardoseală băgat. Aici, dacă o să vă uitați, aici e cald și vine și câinele, pentru că ele sunt repartizate firele în mod egal. Se simte și pe parchet, oriunde e cald. Deci nu... Și toată căldura asta încălzește toată casa. Ba, când cobor din cadă, de jur împrejur e cald. Și e plăcut să cobori pe ceva cald, nu pe ceva rece, mai ales când ești ud în cadă. În medie, cam cât vă vine factura pe lună pentru încălzirea prin pardoseală? În medie cam 250 de lei, iarna spre 400, iar vara mult mai jos, 70-80 de lei. Factura e pe cam 120-130 de metri ai casei, plus consumatorii obișnuiți, frigider, televizor, calculator. Pardoseala are în componența ei cablu încălzitor. Ăsta este cablu încălzitor care, practic, noi am făcut o secțiune să se vadă mult mai exact despre ce ar fi vorba. În alegerea unui cablu încălzitor este foarte important ce tip de cablu aleg, pentru că Amasul este singura firmă care a adus singurul cablu încălzitor cu teflon, poate și kevlar în unele tipuri de cabluri, cu folie de aluminiu, cu fibră de sticlă. Este singurul cablu de pe piața românească care este fabricat exclusiv în Danemarca și are 20 de ani garanție. Durata de viață e undeva în jur de 70-80 de ani. Avem folia de aluminiu care acoperă tot acest amalgam de materiale. Da? Folia de aluminiu are rolul să disperseze uniform temperatura pe toată lungimea cablului și mă ajută foarte mult și la anularea câmpului electromagnetic. Cât va costa pe dumneavoastră sistemul ăsta să-l instalați în casă? Sistemul luat ca atare m-a costat cam 2000 de euro, la care se adaugă cheltuielile aferente punerii în operă. Șapă, susținere, cabluri trase la siguranțe. Și în toată casa, cred că cu tot trasul, cu curent, cu fire, cu cablu, cred că mai mult de 4-5 zile n-a durat toată povestea. Cu ajutorul unei camere cu termoviziune o să vă arăt temperatura la nivelul pardoselii. Da? Uitați, de exemplu, pe mâna mea acum sunt în jur de 34-35 de grade, iar pe pardoseală avem în jur de 30, poate un 29 în zonele mai negre, iar cele roșii sunt zonele mai încălzite. Deci el practic funcționează pe baza a doi senzori, unul în pardoseală și unul aici la baza termostatului. Pentru cine dorește, toate setările se pot face și de la distanță, adică să-i reglezi temperatura dorită de mine de pe un telefon, o tabletă, un calculator. Astfel eu pot, ca atunci când sunt plecat de acasă, să-mi ridic temperatura. Am plecat de acasă și am uitat să o las mai mică, pot să o opresc
Noi dacă am fi avut radiatorul aici, deasupra lui ar fi undeva de 35-40 de grade. Ei, pe peretele opus sunt cam 18 grade. Gândiți-vă că întotdeauna când am diferențele acestea mari de temperatură, o să avem o mișcare a aerului pe care noi nu o simțim. Însă particula de praf, ea se mișcă practic tot timpul și mai tot timpul o să vedeți sub radiator adunată mizerie, praf, da? Ei, diferența asta mare de temperatură la încălzirea pardoseală nu se întâmplă. Eu având la pardoseală în jur de 29-30 de grade, da, spre tavan îmi scade temperatura cu cel mult 2-3 grade. Deci diferența de 3 grade, calculul acesta de temperatură, practic nu mișcă particula de praf. Tocmai de aceea sistemul de încălzire pardoseală nu ridică praful. N-aș renunța la sistemul ăsta niciodată în viața mea. Și am martori vii în viață. E soția mea care a zis că nu își dorește nimic altceva. Nu știu dacă de la mine, dar la sistem.